Mulțumim pentru colindă și vă invităm Cântați cu îngerii din ceruri, cântați mărire Domnului, să sune azi întreg pământul, Mântuitorul s-a născut. El a venit în noaptea sfântă. Cântați cu îngerii din ceruri, cântați mărire Domnului, să sune azi întreg pământul, Mântuitorul s-a născut. El a venit în noaptea sfântă, în peștera din Betlehem, pe oameni ca să îi salveze de păcat și de dureri, pe oameni ca să îi salveze de păcat și de dureri. Păstori cu mare bucurie această veste au primit și îndată au plecat să vadă ce îngerilor le-au vestit. Intrând în peștera săracă, ei pruncului s-au închinat și au recunoscut misterul Domnului cel minunat. Și au recunoscut misterul Domnului cel minunat. mine greșit, Moș Crăciun la noi sosește, niciodată n-a lipsit. Moș Crăciun, Moș Crăciun. Să-l întrebăm pe Moș Crăciun de unde vine. De unde vine Moș Crăciun? Polul Nord. Unde-i Polul Nord? Încolo sau încoace? Acolo, de la ruși. Vrea cineva dintre voi să-i spună o poezie lui Moș Crăciun, el are și cadou. Ia. Are. Cine vrea să spună o poezie frumoasă? Tu. Ia spune tare. Cobrica cerului, cu văluța înghețată, poate poarta cerului și întreabă supărată. La mulți ani, Moș Crăciun. Hai sus. Hai sus să-ți dea cadou Moș Crăciun. Moș Crăciun ia bagă mâna în sac și dă-i un cadou. Cum te cheamă? Marian. Marian îl cheamă. Ia. Îngerii din cer cântare Domnului au adus, intonând un imn de slavă, preamărind pe cel sfânt. Au vestit cu bucurie că în Betleem Mesia din Maria prea curată prunc Iisus s-a născut. Păstorași cu bucurie vestea au ascultat și la Betleem îndată cu grăbire au plecat. Într-un grajd în umilire pe Mesia găsesc, iar Iosif și cu Maria cu drag îl ocrotesc. Daruri multe n-au să aducă pruncul lui Dumnezeu, dar își pleacă alor frunte proslăvindu-l pe el. Ei se adună în jurul
din